Încă un clip care începe cu tine la volan. Gabriela, e nebunit? Da, n-am înnebunit, doar că încerc să schimb puțin ritmul, să fac clipurile un pic mai interesante. Ultima oară când am început clipul de la volan, eram într-un Geely EX5. Astăzi ne aflăm într-un rival european pentru acea mașină. Ne aflăm în faceliftul lui Škoda Enyaq. Și pentru că vorbim de un facelift și vorbim de o companie europeană și vorbim de o mașină care s-a descurcat destul de bine pe partea de vânzări, am zis să facem ceva mai diferit, pentru că pe partea de specificații nu s-au schimbat foarte multe lucruri. Cam tot ce s-a schimbat pe Enyaq cu facelift ține de partea de design. Până la urmă, un facelift de foarte multe ori, nu întotdeauna, de foarte multe ori se limitează la partea de design exterior. Uneori se schimbă câteva chestii la interior. La unele companii se schimbă și foarte multe chestii pe partea tehnică. Aici însă nu este mult necesar cazul. Și ce am zis eu să fac? Păi am zis să fiu nebun, cum sunt eu de obicei, și să mă duc undeva până pe Transbucegi să filmez această mașină. De ce? Păi din două motive. Primul este faptul că e foarte cald afară. Și din păcate pe mașina asta, noi avem aici Enyaq-ul Coupe, pe mașina asta nu poți să îți cumperi plafon panoramic cu trapă care se deschide. Pe versiunea normală poți să faci chestia asta, dar pe Coupe nu poți. Poți să-ți iei doar acest plafon de sticlă, care, ce să vezi, nu are niciun fel de protecție solară, sticla nu este cromatică, deci te vei coace pe timp de vară absolut imediat. Și nu ai nicio soluție decât să-ți cumperi tu vreun parasolar cumpărat de pe Temu, mai știu eu, vreo invenție de asta. Și pentru că este foarte cald, am zis să mă duc unde? Unde este răcoare. Mergem pe Transbucegi și cu ocazia asta testăm și cum se conduce mașina pe DN. Suntem pe DN acum, tocmai ce am trecut de Ploiești. Testăm cum se conduce pe autostradă, ce consumuri obțin. Și vreau să văd cât de mult putem să recuperăm de sus, de pe Transbucegi, până la coborârea jos în Sinaia. Să vedem cât de multă energie poate recupera mașina în acest proces. Deci eu zic că e un clip foarte interesant. Ca idee, până la Ploiești am făcut testul meu de consum și am avut 12,4, deci o autonomie teoretică de vreo 600 de km cu mașina asta, care are baterie de 77 de kWh. Dar despre asta o să vorbim mai târziu și o să vorbim și despre diferențele dintre mașinile astea electrice și mașinile termice, grație unuia dintre membrii canalului, care este activ și pe grupul nostru de WhatsApp. În cazul în care nu știați, avem grup de WhatsApp, îl găsiți în secțiunea de descrierii acestui clip. Grup de WhatsApp unde ne-am strâns noi, oamenii din comunitatea cu și despre mașini, și unde am mai discutat cu acest membru al canalului, care mi-a pus pe hârtie câți bani a cheltuit cu un Enyaq și câți bani a cheltuit cu un Kodiaq. Are ambele mașini acasă, un 2.0 diesel versus o mașină electrică, în undeva la aproape 100.000 de kilometri, comparabil între cele două. Și la finalul acestui clip o să vorbim despre cifrele concrete, costul de exploatare, total cost of ownership, cum se numește, și o să vedeți niște lucruri interesante, pentru că toți sunt unii prin comentarii care zic că, domnule, dieselul moarte n-are și că e cea mai bună variantă. O să vedem dacă e așa sau nu, cu cifre concrete, repet, de la proprietari. Așadar, dacă vreți să vă alăturați comunității, intrați pe grupul de WhatsApp, îl găsiți în descriere. Nu uitați acum la început să-mi dați un mare like, un share, un subscribe, ajutați canalul cum puteți voi. Dacă vreți să deveniți membri ai canalului, puteți să apăsați pe butonul de alăturare. Și zic, hai să începem și o să vedeți că o să revenim la clip odată ce ajungem sus pe Transbucegi. Totul a fost bine și frumos până am ajuns în Comarnic. După ce am mers destul de liber până aici și consumul a fost mic, iată că a căzut și media de viteză și a crescut consumul. Și ce să vezi, mai avem 46% baterie pentru urcat până pe Transbucegi, filmat, plimbat pe acolo și întors la București. Ne iese? Știu, o să spuneți că sunt nebun, că am plecat în primul rând din București cu 70% baterie, dar eu zic că ne iese. Numai să se mai elibereze din traficul ăsta nenorocit. După lupte seculare, sau mă rog, ceea ce a părut ca o luptă seculară, iată că am ajuns și la destinația noastră finală de azi, respectiv Transbucegi, un loc pe care îl recomand de altfel și pe care l-ați mai văzut în clipurile mele, dar doar pe timp de vară, pentru că, ce să vezi, iarna e închis. În spatele meu, în partea aia, se poate vedea încă zăpadă, deși suntem la sfârșitul lunii iunie și aici, într-adevăr, față de București, am un foarte confortabil 21 de grade în care pot să mă lăfăi și pot să filmez
fără să-mi transpire absolut fiecare por de pe corp. Există și partea mai puțin plăcută, respectiv faptul că sunt agasat de tot felul de insecte aici în timp ce vă prezint mașina. Din moment ce am ajuns la locația de filmare, haideți să vorbim despre ce s-a schimbat pe ENIAC Facelift. Și vă spuneam că pe partea tehnică nu s-au schimbat foarte multe lucruri, o să vorbim și despre asta când o să ridic capota, deși știu, nu este niciun fel de motor de desubt, n-am de ce să o ridic, dar a devenit tradiție aici pe canal și așa o să facem. S-au schimbat foarte multe elemente de design și acum o să vă rog pe voi să vă uitați la mașina asta, să vă uitați la o poză cu aia veche, poate pun eu chiar una pe ecran și să-mi spuneți care vă place mai mult, aceasta sau cealaltă. Cert este că ce vedeți aici va fi implementat pe toate modelele Škoda de aici încolo. Pentru că și Škoda, la fel ca orice alt mare producător, vrea să-și întemeieze o identitate de brand. Acum, în accepțiunea unor producători, asta înseamnă că trebuie să faci toate mașinile să arate fix la fel, doar să difere dimensiunile. Ceea ce nu e neapărat cea mai bună idee. Aștept să văd ce o să facă Škoda în acest sens. Până acum am văzut ENIAC cu facelift și el Roku, care seamănă foarte mult la exterior. Sper să le dea totuși mașinilor în viitor și celor termice și așa mai departe identități ceva mai puternice, să nu fie cum se întâmpla la Audi sau la Mercedes acum ceva timp, să nu mai știi când te uiți la o mașină dacă e S-Class, C-Class, E-Class și așa mai departe. Cert este că acum avem o semnătură luminoasă pentru rularea pe timp de zi împărțită în segmente, dar atenție, această semnătură luminoasă care este bineînțeles și semnalizare, stați așa să descui mașina să vedeți și voi cum arată. Aceasta nu vine în standard. În standard primești o bară continuă dintr-o parte în alta. Aceasta este o opțiune pe care poți să o bifezi sau poate veni ca element de design în standard pe modelele care au pachetul Sportline. Sportline este un pachet care îți aduce foarte multe opțiuni și un design ceva mai agresiv, cum se întâmplă și pe modelul aici de față. Deci avem aceste sprâncene tăiate. Știți cum își făceau adolescenții acum ceva timp, își făceau câte o cresătură în sprânceană, să pară că sunt băieți răi, nu știu, n-am înțeles niciodată justificarea acelei mode. Cam asta are ENIAC acum și aici grila centrală, care înainte era mult mai mare și iluminată cu cristale, arăta într-un fel, acum este și ea iluminată, dar iarăși este opțiune și avem un alt design. Aici am filmat eu pe timp de noapte ca să vedeți cum arată. Personal mi se pare că această grilă iluminată e mult mai elegantă decât cea dinainte, care pur și simplu îți atrăgea mult prea mult privirea, mult prea mult atenția pe timp de noapte. Părea că ești un... Știți castorul ăla din reclamele de la Colgate care zâmbește așa și îi strălucesc foarte tare dinții și face un cling? Fix așa mi se părea că arăta ENIAC-ul pre-facelift cu acea grilă iluminată. Bara frontală, v-am spus, este mai agresivă pentru că aici avem pachetul Sportline, avem un alt design în partea de jos și blocurile optice au fost împărțite în două. Pare să fie o tradiție în momentul de față în industrie. Toți producătorii fac acum blocuri optice împărțite în două. Da, în partea de jos practic avem elementele de iluminare și să avem daytime running lights. Pe mașina asta mi se pare că arată bine. Dacă e să vorbim de tehnologia de iluminare, avem în standard tehnologie LED și opțional poți să-ți cumperi tehnologie Matrix Adaptive LED, pe care o avem și noi pe mașina asta. Și pe mașina asta mai avem și culoarea aceasta Steel Grey, care este opțională, e vreo 600 de euro. Arată bine, mi-aduce foarte mult aminte de, ghiciți ce? Nardo Grey. Pentru că mașina de lângă mine este versiunea coupe, nu știam când am programat mașina că voi avea cupeul, nu mă deranjează sub nicio formă. Trebuie să vorbim puțin și de coeficientul de rezistență la înaintare, care e foarte important pe toate mașinile, nu numai pe cele electrice, dar pe cele electrice contează un pic mai mult. Spre deosebire de versiunea mai utilitară, da, non-coupe a lui ENIAC, acesta are un coeficient de rezistență la înaintare de 0,225 față de 0,245 pe modelul break, să-i spunem SUV, non-coupe. Hai să vorbim puțin și despre jante. Avem modele noi, dimensiuni noi, de la 19 la 21 de inch. Dacă ții pachetul Sportline, ai în standard aceste jante de 20, dar poți să urci și la 21 dacă vrei. Oglinzi în negru, da, parte din pachetul Sportline și avem această cupolă din sticlă care, din punctul meu de vedere, nu e o idee bună. E o idee bună dacă ți-o iei pe versiunea normală, să-i spunem non-coupe, că aceea are și protecție textilă și se poate și deschide ca trapă. Aici doar ai un acoperiș de sticlă. Dacă stai într-o țară unde este foarte frig,
Poate că te ajută iarna să-ți încălzești habitacul, habar n-am. Eu, în verile astea toride pe care le avem în București și în România, n-aș bifa opțiunea asta, sau dacă aș bifa-o, mi-aș pune ceva textil să mă protejez, nu e o idee foarte bună. Și în spate, iarăși, modificările sunt foarte mici. Ce aș vrea să observați este că Škoda renunță la sigla cu, cum spuneau unii, ciocănitoarea, o siglă care era foarte cunoscută, cel puțin în Europa, și acum avem numele companiei scris cu litere negre pe această mașină, față, spate. Nu știu, din câte am înțeles, în China a început acest trend pentru că pentru clientul chinez unele branduri, siglele lor nu erau neapărat foarte cunoscute. Ei poate că știau numele unor companii, dar nu știau și logo-ul. Și atunci asocierea era greu de făcut și mulți producători au decis să treacă pe stratagema asta cu numele companiei scris în toate locurile. Eu nu sunt neapărat fan. În spate o să mai observați și faptul că avem inscripția Sportline foarte subtil, care îți spune că mașina asta are un nivel de echipare foarte generos. Adevărul fie spus, modelele construite pe această platformă MB au fost criticate încă de la început și, ce-i drept, la început această platformă avea foarte multe probleme, mai ales pe partea de software, pe partea de infotainment în cabină. Până și eu am criticat o mare parte dintre ele atunci când au fost inițial lansate și înțeleg frustrările clienților cu ele, dar adevărul trebuie spus, din punctul meu de vedere, platforma MB a celor de la Volkswagen a evoluat foarte mult în ultimii ani. Nemții s-au pus cu coatele pe carte, au învățat, au rezolvat, au reparat și mie mi se pare că MB a crescut foarte mult în ultimul timp. Uitați-vă doar la ID7. ID7-le, ăla pe care l-am prezentat la 46.000 de euro cu rabla, mi se pare o mașină absolut excelentă la banii ăia, dacă vrei un sedan electric mare, că e o mașină mare cât una 6, da? Deci mie mi se pare că MB-ul a evoluat foarte mult. Deși vorbim de o platformă de 400 de volți, mi se pare că în momentul de față, într-adevăr, o platformă pe 800 de volți e mai eficientă și se încarcă mai repede, dar în momentul de față, din păcate, nu avem foarte multe încărcătoare care se ducă peste 150, 200 de kW pe un singur port. Din păcate, asta e situația în România. Avem foarte multe puncte de încărcare. Din punctul meu de vedere, nu mai e o problemă să trăiești cu mașini electrică în România, dar puterea de încărcare nu este la nivelul țărilor din vest, unde știți foarte bine că am fost în Lisabona în trecut, am dat numai stații de 350 de kW. Și avantajul unei platforme pe 800 de volți în momentul de față e un pic limitat, cel puțin în România. Acum, nu fac apologia acestei platforme, se poate și mai bine, dar tot ce vreau eu să spun este că a evoluat foarte mult de-a lungul timpului. Hai să vorbim despre mașina asta, ce s-a schimbat, ce s-a păstrat și de ce am pus acest titlu cu Tesla în el. Da, și ca să atrag atenția, dar și pentru că în 2024 ENIAC a fost pe locul 5 în topul vânzărilor europene de mașini electrice, iar în Germania a fost pe locul 2. Iar anul acesta, din moment ce ENIAC a primit și un frățior mai mic, Elroq, modelele electrice de la Škoda au șanse să urce și mai sus în clasamentul european, mai ales bazat pe toată ura pe care oamenii o nutresc față de Elon Musk, pe care îl numesc nazist, din punctul meu de vedere, complet justificat. Cel puțin pentru nemți, cred că e un sentiment foarte nasol în momentul în care văd un astfel de om extrem de bogat că face tot felul de semne naziste pe scenă. Cred că îi trec fiori pentru că ei știu foarte bine ce înseamnă acest flagel. Și cred că ENIAC-ul și Elroq-ul se vor vinde din ce în ce mai bine pe măsură ce oamenii boicotează produsele Tesla. Concret, ai două versiuni practic la dispoziție în gama ENIAC în momentul de față. Va veni și una RS, dar despre asta o să vorbim când va fi cazul. Versiunea ENIAC 60 și 85. 80 era inițial. 85 e iarăși împărțit în două, versiunea normală și versiunea cu tracțiune integrală, care se numește 85X. Versiunea de 60 are o baterie cu o capacitate utilă de 59 de kWh și un singur motor electric pe puntea spate, bineînțeles, pentru că așa e gândită platforma MB, care produce 204 cai putere. Apoi treci la versiunea 85, care are 286 de cai pe puntea spate sau 286 de cai în total cu două motoare electrice, unul pe fiecare punte, dar Škoda nu ne comunică exact cât are fiecare motor sau dacă ai același motor pe puntea spate și unul suplimentar pe puntea față care doar să-i dea un pic de boost în anumite situații, nu ne spune nimic. Ce este interesant este faptul că și sprintul de la 0 la 100 de km este identic între versiunea 85 și 85X, ambele fac 100 în 6,7 secunde. Deci rămâne un mister până o să aflăm, când o să aflu care sunt datele concrete, o să vă spun. În momentul de față nu le am. Cei de la Škoda nu mi le-au spus. Cert este că pe versiunea
all-wheel drive 85X, ai într-adevăr un cuplu mai mare menționat în specificații de 656 de Nm, cred, în total. Deci, cam astea sunt specificațiile la care poți să te aștepți. Pe partea de încărcare, versiunea cu baterie mică îți încarcă la 135 de kW, versiunea cu baterie mare la 175 maxim. Pe curba de încărcare îi spun că 28 de minute de la 10 la 80% pentru versiunea cu baterie mare, pe care o avem și noi aici, sau 23 de minute pentru versiunea cu baterie mică. Cel mai probabil o să mă opresc și o să încarc mașina asta, nu foarte mult astăzi, pentru că eu sunt absolut convins că o să ajung înapoi la București cu destulă baterie, dar vreau să o încarc ca să văd cum se încarcă și probabil o să iau și o pauză să-mi iau ceva de mâncare, că sunt plecat de dimineață de acasă și n-am mâncat nimic. Doamne ferește să nu cumva să slăbesc. Cam astea sunt specificațiile, în rest suspensie independentă față-spate și aici am o mențiune importantă de făcut. Pe ENIAC, ultima oară când am condus-o, aveam suspensie adaptivă DCC, care este foarte importantă pe mașina asta. O să vă descriu că atunci când o conduc. Din punctul meu de vedere ar trebui să o bifați și încă o chestie importantă, nu vine cu pompă de căldură în standard. Dacă vrei pompă de căldură trebuie să plătești 1000 de euro în plus. Eu m-aș gândi foarte bine dacă am nevoie cu adevărat de pompa de căldură. V-am spus în mai multe clipuri, ea nu este în mod necesar utilă în absolut orice fel de situație. Mașinile Škoda sunt cunoscute pentru cât de practice sunt. Mi-a făcut o schemă limba. Ia fiți atenți aici. Deschidem, bineînțeles, din cheie portbagajul. Și avem 570 de litri la dispoziție aici în portbagaj și multe resturi lăsate de unii și de alții, multe adaptoare, cabluri și așa mai departe, puncte de ancorare aici, mai avem unul aici, da? Deci spații de depozitare, foarte multe lucruri interesante aici în portbagaj. Poți să-ți cumperi o opțiune pe care o avem și noi, chestia asta care are un fel de arici pe bază și poți să o pui în portbagaj oriunde ca să poți să delimitezi anumite zone. Cum ziceam, 570 de litri, de desubt nu prea mai e loc, avem doar un kit de pană. 570 de litri cu 15 litri mai puțin decât ai avea pe versiunea normală, să-i spunem, a lui ENIAC. Iată, avem și aici un punct de prindere. Foarte interesant, foarte practic, da, nu avem foarte multe de discutat. Hai să mergem și la interior, unde avem, bineînțeles, umbreluță. Aici avem o versiune full options și materialele, mie mi se pare, nu sunt sigur, dar mi se pare că au suferit un downgrade pe versiunea nouă a lui ENIAC. Posibil să mi se pare, dar mie mi se pare în continuare că pe versiunile vechi pe care le-am testat eu, parcă aveam un plastic de calitate mai bună. Aici, de exemplu, se putea mult mai bine. Da? Nu mă interesează zona de jos, că acolo oricum nu se ating, dar aici dai cu genunchiul, aici pui mâna. Aici avem acest ornament care imită fibra de carbon, parte din pachetul Sportline, și interiorul Sportline, care vine cu o combinație de microfibră și piele sintetică. Poți să-ți cumperi versiunea Lounge pentru interior, care vine cu piele naturală, sau în versiunea de bază primești tapiserie textilă. Textil care provine din materiale reciclate. Apropo, hai să deschidem și cotiera, care bineînțeles se deschide. Și aici poți să pui două pahare, ce vrei tu, se deschide și acest ski hatch. Da, și avem tot spațiul necesar aici. Apropo, puține mașini au atât spațiu aici în spate și apropo, scaunul nu e reglat în poziția mai confortabilă la condus, chiar mai în față, mai în spate. Aici spații de depozitare, climatizare pe 3 zone care vine în standard pe ENIAC și podeaua este aproape complet plană. Și cam așa arată planșa de bord. N-a fost modificat mare lucru pe ea. Observați, bineînțeles, cea mai mare modificare, respectiv faptul că pe volan avem scris numele producătorului, nu mai avem sigla, și acest volan sport vine pe toate versiunile ENIAC în acest moment. Instrumentarul de bord de 5 inch vine în standard, acesta de multimedia de 13 inch vine în standard pe toate modelele, deci primești ceva mai mult echipament și avem și acest plafon de sticle de care v-am spus și mai devreme. Hai să ne urcăm și în față, să vedem cum stau lucrurile și acolo. Avem un material plastic aici, dar cel puțin e mai moale la atingere. Același trim aici, piele sintetică aici și aici același plastic neprietenos. Puteți să observați cum încape o sticlă de 1 litru. Pe mașina asta avem și sistemul audio Canton, care nu e neapărat cine știe ce, dar îmi plac foarte mult aceste scaune de pe modelul Sportline.
Sunt scaunele sport, se simt foarte bine. La șofer avem tot ce ne trebuie, masaj, memorii, reglaj electric în toate direcțiile. Ce mi se pare mie interesant este că scaunul pasagerului nu primește absolut nimic. Ceea ce nu mi se pare ok. De când nu mai contează absolut deloc pasagerii din mașini? Da? Acolo avem scaun cu reglare manuală pe toate direcțiile. Nu avem masaj, avem încălzire în ambele scaune, dar eu cred că se putea mai bine. Și cam așa arată volanul mai de aproape. Instrumentarul de bord a rămas neschimbat. Avem un head-up display uriaș cu realitate augmentată, care e chiar impresionant. Îți arată când te apropii de marginea benzii, când te apropii prea mult de o mașină din față. Foarte multe chestii interesante. Aici, pe partea de calitatea construcției, avem piele sintetică, aici avem plastic. Plasticul ăsta este moale, aici se simte foarte ok pielea asta, n-am ce să comentez, dar de aici în jos iarăși avem materiale care nu sunt tocmai ok și un buzunar ascuns aici. Da, butonul pentru cruise control adaptiv. Avem o chestie pe care am văzut-o recent în mai multe mașini. Avem suportul de pahare reglabil. Da? Chestia asta poți să o pui în mai multe poziții și poți să faci un suport de pahare mai mare sau mai mic în funcție de nevoile tale. Da, acum l-am făcut mai mic pe ăsta din stânga și mai mare pe ăsta din dreapta, sau poți să le fac egale sau poți să-l mai mut odată și să-l fac mai mic pe ăsta. Da? În funcție de nevoile tale poți să ajustezi. Priză de încărcare wireless, suport de telefon, schimbătorul de viteze, uitați ce mic e, suport pentru monezi, da, păi da, vorbim totuși de o Škoda și dacă vorbim de o Škoda avem și umbrelă aici, da, nu se dezmint cehii, cotieră cu destul de mult spațiu de stocare și ăsta e configurabil. Ia uitați acolo, se deschide și poți să mai ascunzi niște chestii acolo. Foarte tare. Prindere aici. Și cam așa arată planșa de bord. Despre sistemul multimedia pot să vă spun că ați observat, da? Avem Android Auto Wireless care e afișat pe tot ecranul. Pot să vă spun că se mișcă mult mai bine decât înainte, da? Și că poți să-l customizezi în foarte multe feluri. De exemplu, aici avem o listă de scurtături pe care poți să le customizezi, să pui tu ce vrei acolo sus. Iarăși avem un drop-down menu aici, care poate fi și el configurat. Deci foarte multe chestii se pot configura. Da, cam așa arată. Practic ăsta este asistentul vocal al celor de la, asistentul inteligent al celor de la Škoda. Android Auto aici în partea de jos, ăsta este volumul, care iarăși e sensibil la atingere și îmi place că avem butoane fizice aici pentru foarte multe funcții ale mașinii, inclusiv mod de condus, sisteme de asistență și așa mai departe. Dar overall este afacerea standard pe care o găsești pe modelele din grupul VAG în acest moment. În momentul de față plecăm de pe Transbucegi, începem să coborâm. Și o persoană cu foarte puțină experiență în ceea ce privește mașinile electrice s-ar putea panica în momentul ăsta. Pentru că mai avem 30% baterie rămasă. E drept, v-am spus, nu mulți sunt nebuni ca mine, după unii sunt nebuni, să plece cu 70% la drum, baterie pe un drum mai lung. Dar eu am plecat cu 70% și nu cred că o să am o problemă să ajung înapoi. Da, am ajuns cu 30%. Aici avem un consum de 22,7. Țineți minte că atunci când am făcut primul update, terminasem porțiunea de test PDN și aveam consum de 12,5. La 22,7 e o diferență, dar am început urcarea, am mers pe serpentine, m-am distrat și eu puțin cu mașina, că de ce să și faci singur pe drum și bineînțeles că acest consum a urcat, am stat și în ambuteiaj, mă rog, a scăzut și viteza medie la 42. Acum noi începem să coborâm, o să resetez un computer de bord, să vedem ce consum avem mediu pe coborâre, să vedem cât o să scadă per total consumul mașinii de la plecarea din București până aici și înapoi, bineînțeles, cât o să scadă și să vedem câtă energie putem să recuperăm cu ENIAC Coupé aici pe Transbucegi la vale. Pentru că acum suntem pe coborâre, nici nu am plecat bine și am 22,6 consum de la 22,7 și iarăși o să continuăm să coborâm. Profit de acest moment pentru că până acasă mai am 144 de km și mașina mea arată 110 autonomie, deci o să fie la limită, da? Eu zic că ajung fără niciun fel de problemă, dar cel mai probabil o să mă opresc să mănânc ceva, caz în care o să și pun mașina la încărcat câteva minute, nu o să stăm mult, dar vreau să văd și cum se încarcă cu ocazia asta, pentru că e și asta un lucru important de menționat. O să profit de ocazie și să vorbim puțin despre cum se conduce mașina când vrei să mergi ceva mai sportiv și pe DN, pentru că asta am făcut deja. ENIAC-ul rămâne o mașină super confortabilă și rafinată, mi se pare super bine antifonată, deși parcă versiunea anterioară pe care am condus-o stătea un pic mai bine pe partea asta,
nu e rău deloc ce se întâmplă nici pe facelift. Parcă are totuși un pic mai puțin antifonare decât îmi aduc eu aminte, dar nu cu foarte mult. Deci, per total, se descurcă foarte bine. V-am arătat consumul 12,5. Ăla e consumul pe care trebuie să-l luați în considerare, pentru că ce s-a întâmplat de acolo încoace nu vreți să știți. Am fost pe urcare, au fost mai multe elemente care au contribuit la creșterea consumului. La 12,5, pe temperatura asta, ai o autonomie de undeva la 600 de km în ritm de mers pe DN. Ceea ce, să fim serioși, e mai mult decât de ajuns. 60% cu o baterie full. Dacă vrei să mergi gen 70% din baterie, 7 ori 6, undeva la 400 de km, să zicem între 10 și 80%. Te oprești, încarci 20 de minute, pleci iarăși la drum și poți să faci o pauză de 20 de minute la fiecare 400 de km. Eu zic că e bine. Ce am observat însă este faptul că mașina are parcă câteva probleme pe parte de suspensie. Ultimul Enyaq pe care l-am condus într-adevăr avea suspensie adaptivă și mi se pare că pe mașina asta pe care nu avem suspensie adaptivă, mi se pare că se simte faptul că nu am suspensie adaptivă pe mașina asta, mai ales din moment ce avem jante pe 20 de inci pe ea, jante destul de mari și peste anumite denivelări, inclusiv aici pe Transbucegi, unde din păcate calitatea asfaltului este deteriorată de la an la an și observ chestia asta pentru că vin în fiecare an cel puțin o dată pe an aici. Mi se pare că apar cratere din ce în ce mai mari, mi se pare că nu are nimeni grijă de infrastructura de aici, nu are nimeni grijă de drumul ăsta și e din ce în ce mai rău. Și asta mi-a permis să observ cât de bine sau mai puțin bine se descurcă suspensia în astfel de condiții, da? Și nu e cum s-ar simți suspensia adaptivă. De aceea, recomandarea mea ar fi să mergeți pe versiunea cu amortizoarele adaptive, pentru că chiar fac o diferență și e o diferență importantă din punctul meu de vedere. E o diferență observabilă, mai ales dacă ți iei jantele astea mari, pentru că altfel suspensia se simte un pic prea jucăușă, aș spune, parcă dansează mult prea mult șasiul pe dedesubt, având în vedere drumurile pe care am mers și mi se pare că nici izolarea fonică nu este atât de bună pe partea de suspensie pe cât ar trebui să fie. Pentru un verdict definitiv pe partea asta, va trebui să așteptați până ajungem pe autostradă să fac testul cu decibelmetru să vorbim despre asta. În rest, am apreciat foarte mult faptul că avem un sistem de cruise control adaptiv foarte bun, care funcționează cu head-up display-ul și practic călătoriile sunt foarte relaxante. Ce nu îmi place este că by default mașina are adoptarea limitelor de viteză automată implementată și am avut secțiuni de drum unde mașina visa ea limită de 20 de km pe oră, deși nu era cazul sub nicio formă și înfrâna foarte mult. Dar asta se poate debifa din meniul mașinii, poți să alegi să oprești această opțiune care îți adoptă automat limitele de viteză de pe porțiunea de drum pe care circuli. În rest, Travel Assist-ul funcționează foarte bine, poți să bifezi dacă vrei Travel Assist sau un asistent simplu la rulare, adică Travel Assist-ul te va ține și pe bandă, nu doar la o distanță respectabilă față de cei din fața ta. Ceva ce nu e neapărat nou, dar îmi place cum lucrează cu head-up display-ul care îți arată când te apropii de marginea benzii, când te apropii prea mult de mașina din față, foarte multe informații utile, dar atenție, ca să beneficiați de toate funcțiile sistemului head-up display, nu ar trebui să purtați ochelari cu polarizare. Asta probabil că știți deja. Și iată că am ajuns la cabana de EQ, la primul punct intermediar și n-am consumat deloc baterie și autonomia a crescut de la 110 la 116 km. Hai să vedem cu cât ajungem jos. Iată că am ajuns și în Sinaia, am coborât de pe Transbucegi și hai să vedem puțin cât am recuperat energie. Avem 34% în momentul de față baterie și 167 de km estimați autonomie. Și până acasă mai avem 124. Eu cred că putem să ajungem fără niciun fel de problemă acasă, mai ales că de aici coborâm pe DN1, da? Singura problemă va fi pe autostradă, să vedem cât consumă mașina acolo. Consumul, teoretic, la coborâre a fost minus 19 kWh la 100 de km, deci dacă aș fi mers 100 de km în ritmul ăla, aș fi încărcat bateria 19 kWh și pe termen lung consumul a scăzut în momentul de față de sus, de la 22,7 la 17,5 pe 100 de kilometri. Cam bine.
schimbare de planuri pentru că trebuie să ajung repede acasă să primesc un colet. Știți cum e? Te sună curierul, bossule, unde ești? Aia e, eram pe drum. Am vrut să încarc mașina pe drum, să mă opresc să mănânc ceva, dar, după cum puteți vedea, calculele din târg nu se potrivesc, calculele de acasă nu se potrivesc cu cele din târg întotdeauna. Așa că ne-am pus direct spre casă. Câteva chestii interesante. Când am intrat pe autostradă, mașina mi arăta un consum de doar 14,8, mă rog, hai să zicem 15, după ce am coborât de pe Transbucej, deci a scăzut din ce în ce mai mult, ceea ce mi se pare genial și mi-arăta o autonomie cu 27%, avem 27% baterie, deci gândiți-vă, am plecat cu 30% de sus, până la intrarea pe A3 de la Ploiești, am consumat doar 3% din baterie și mi-arăta o autonomie de undeva la 150 de km și am zis gata, îi dau spre casă. Asta pentru cei care zic că, domnule, trebuie să-ți planifici călătoriile cu mașinile electrice, n-ajungi, nu știu ce. Poftim, s-a întâmplat o chestie neprevăzută și eu m-am pus la drum către București. În momentul de față suntem pe autostradă, mai avem puțin și ieșim în Otopeni, suntem pe A0 și cu ocazia asta am făcut și testul de consum pe autostradă. Am ținut mașina la 130 și media în acest moment indicată de mașină este de 19 kWh la 100 de km. Mă așteptam să fie undeva la 20-20 ceva, mi se pare foarte ok. Din punctul meu de vedere, la un consum de 19, având în vedere că avem baterie de 77 de kWh net, ar trebui să ai o autonomie de undeva la 400 de km cu un plin. Hai să spunem că faci doar 70%, da? Între 10 și 80% ții mașina, atunci ai avea undeva la 280 de km pe autostradă. Eu zic că la 300 de km să iei o pauză e binevenit, da? 300 de km pe autostradă înseamnă undeva la 2 ore jumate de stat pe scaun. Pentru mine e de ajuns, pentru mine e ok și mașina se încarcă repede. Se pare că în clipul ăsta nu o să aflăm cât de repede se încarcă, dar dacă o pun totuși la încărcat, probabil o să fac un TikTok despre asta și o să-l vedeți acolo sau o să vă pun aici pe YouTube, pe canal, un short cu cât de repede se încarcă mașina asta. Vedem în ce condiții ajungem acasă. Acum mai am 25 de km până acasă și 63 de km autonomie indicată, dar în momentul în care o să ies de pe autostradă o să-și mai revină un pic și o să vorbim și despre cum se conduce mașina în oraș. Câteva lucruri despre modul în care se conduce mașina pe autostradă înainte să încheiem. Vei folosi foarte mult cruise control-ul adaptiv, care funcționează foarte bine. Vă spuneam, poți să setezi, să adopte limitele de viteză automat, te păstrează pe bandă, deci este foarte relaxant și este liniște la bordul mașinii. Mi-am folosit decibel metrul în sensul ăsta și am avut o medie de 78 de decibeli. Ceea ce nu e neapărat cea mai bună variantă, adică cel mai puțin am scos 76, dar nu e nici cel mai mult. Îmi cer scuze pentru teleportarea asta bruscă în oraș, am primit un apel între timp, s-a anulat urgența, ce să-i faci, asta e. Oricum, am ajuns în București, mai avem 10% baterie, deci fără niciun fel de problemă. Acum aș putea să mă duc să încarc oriunde mașina. Poate o să și fac, dar cred că o să mă duc acasă pentru că este mult prea cald afară. Bun, revenind la Škoda Enyaq. Vă spuneam că pe autostradă a fost destul de silențioasă. Dacă te gândești vreun moment că 286 de cai nu sunt de ajuns pentru orice fel de depășire, zic eu că te înșeli. Mașina are și destul cuplu pentru orice tip de depășire, deci nu o să fie niciun fel de problemă din punctul ăsta de vedere. De asta nici nu am mai filmat partea de depășiri, de accelerații și așa mai departe, cum făceam în mod normal. Dar iată, ne ajung și în oraș, unde trebuie să vorbim puțin despre cum se conduce mașina asta cu suspensia pasivă. Vă spuneam că ultima oară când am testat un Enyaq a fost dotat cu suspensia activă, cu amortizoarele adaptive și, într-adevăr, se simțea mai confortabilă decât versiunea pe care o avem astăzi aici la test. Nu că asta nu ar fi o mașină confortabilă, numai că, mai ales în oraș, acolo unde ai foarte multe schimbări de ritm, să-i spunem, schimbări de suprafețe, unde ai foarte multe zone cu denivelări de toate felurile, aici se va simți cel mai mult diferența între cele două suspensii. Da? Și din fericire sau nefericire, luați-o cum vreți, noi ne petrecem marea parte a timpului în oraș. Asta înseamnă că mașina și comportamentul ei va conta foarte mult raportat la cum se descurcă în oraș. Ce pot eu să vă spun este că mi-aș cumpăra suspensie adaptivă, da? Nu știu cât costă, n-am apucat să intru pe configurator, dar cu siguranță aș bifa-o. Mi se pare
un pic nasol faptul că, deși mașina asta costă undeva la 58.000 spre 60.000 de euro, nu are inclusă și această opțiune, deci ar putea fi și mai scumpă, dar cu siguranță aș bifa-o pentru că pur și simplu, din ce mi-aduc aminte de ultima oară când am condus un ENIAC, nivelează foarte bine toate imperfecțiunile din asfalt. Altfel, cu suspensia asta, mașina se simte, suspensia ei în primul rând, se simte foarte, de parcă e tot timpul, lucrează tot timpul, da? O simți tot timpul cum lucrează sub tine, nu e nici cea mai silențioasă din segmentul ăsta, ocazional o mai auzi și atunci, da, aș recomanda să vă luați suspensie adaptivă. În rest, însă, sunt foarte puține critici pe care le-am la adresa lui ENIAC. Îmi place și se vede faptul că, dacă tot vorbim de folosirea mașinii în oraș, se vede faptul că are o platformă electrică la bază, dedicată electrică. Și asta înseamnă că diametrul de bracaj este foarte bun. O să poți să parchezi mașina asta impecabil, foarte repede, foarte ușor. Vizibilitatea iarăși este foarte bună, mai puțin în spate pentru că avem acoperișul ăsta care plonjează, dar dacă ți iei versiunea normală, n-ar trebui să fie asta o problemă. Deci, pe partea asta, mi se pare că mașina se descurcă foarte bine la navigat pe străzi înguste, la parcat. Ce pot să vă spun este că comenzile sunt foarte ușoare, servodirecția este foarte ușoară, frâna este destul de sensibilă, dar totuși e dozată corect. Pedala de accelerație este super sensibilă, chiar și în modul normal de condus. Asta nu-mi place. Treci de pe loc foarte repede, trebuie doar să apeși un pic mai tare și imediat ați zbugit-o de sub tine mașina, ceea ce nu este neapărat foarte plăcut. Mi-ar fi plăcut să fie un pic mai calmată în modul normal de condus și ok, poate să fie ceva mai brutal în modul sport, dar în modul normal mi-ar fi plăcut să fie un pic mai liniștită, să spunem, pedala de accelerație, dar în rest mașina se conduce foarte ușor, se parchează foarte ușor. Ce nu-mi place este rezoluția camerelor care a rămas în urmă. V-am spus asta, cred că pe toate mașinile făcute pe platforma MB sau pe MQB Evo, au pus ecrane mari în mașini, dar n-au schimbat senzorul de la camere. Și atunci când bagi mașina în marș arier, se vede foarte pixelat pe acest ecran mare, foarte mare, chiar și pentru standardele din ziua de azi. Deci, din punctul meu de vedere, s-ar putea lucra acolo. Bine, vezi, ai o idee asupra ce se întâmplă în jurul tău. Ai senzori de parcare care și intervin, apropo, când dai cu spatele și îți frânează ei singuri. Dar mi-ar fi plăcut o cameră cu o rezoluție ceva mai bună. Adică, cel puțin pe mașinile chinezești, în ultima perioadă am văzut niște rezoluții absolut impresionante și am putea și noi în Europa să facem chestii de genul ăsta. Hai să vorbim puțin și despre consum. În oraș am avut o medie de undeva la 22 de kWh la 100 de km. Observabil mai mult decât am obținut ultima oară cu ENIAC, când am avut 18,5, dar traficul era complet altfel. Mi se pare că traficul în București e din ce în ce mai rău și nu era nici atât de cald, pentru că avem acest acoperiș din sticlă. În mașină se va încălzi destul de repede și aerul condiționat trebuie să lucreze extra. Și asta înseamnă că consumul va crește exponențial. Da, 22, ai undeva la 350 de kilometri cu un plin în oraș. În oraș nu o să ai probleme cu autonomia. O pui și o încarci 10-20 de minute și s-a încărcat și ți ajunge încă o săptămână. Deci din punctul ăsta de vedere nu mi se pare o problemă. O problemă ar putea fi costul, să spunem, da? Pentru că dacă ai o mașină care îți consumă 18 și o mașină care îți consumă 22, costul de exploatare va fi mult mai mic, nu? Undeva la 10 lei mai puțin pe 100 de kilometri dacă vorbim de încărcare publică. Deci se va simți în funcție de câți kilometri faci. Overall însă e o mașină foarte ok. Dar repet, luați-vă suspensia DCC și luați-vă câteva măsuri de siguranță înainte să comandați mașina asta în ceea ce privește configurația finală pe care vrei să ți-o aduci acasă. Bun. Și atunci, care sunt concluziile cu privire la Škoda Enyaq Facelift? Păi, în primul rând, trebuie să vorbim de prețuri. Mașina asta, așa cum o vedeți aici, e undeva la 60.000 de euro. Cam full, cred că puteam să mai punem niște jante un pic mai mari și interiorul lounge cu piele naturală ar fi trecut de 60.000. Din păcate, în momentul de față, într-adevăr, rabla este suspendată. Asta înseamnă că nu o să beneficiezi de 7.400 de euro din partea statului. Sperăm ca problema asta să fie rezolvată odată cu numirea noului ministru, să vedem ce propuneri se fac pe acolo, pentru că mi se pare injust să fie luați banii de la
Fondul pentru mediu, care sunt surse extrabugetară, n-au treabă cu deficitul și așa mai departe, în loc să fie folosiți pentru a impulsiona piața auto din România, care până în momentul de față a scăzut vreo 30 și ceva la sută anul ăsta, în loc să faci chestia asta și să lași un program care funcționează să ruleze, mi se pare greșit să-l suspenzi. Dar astea sunt datele cu care lucrăm în momentul de față. Deci n-ai putea să iei mașina asta cu 52.500, trebuie să o iei cu 60.000. Poți să o iei și mai ieftin, bineînțeles, dacă nu bifezi toate opțiunile, nu e versiunea de 85 sau 85X, nu e echiparea Sportline, o e pe cea de 60, acolo încep prețurile de la 42.000 pentru versiunea normală, 44.000 pentru versiunea coupe. Cât despre rivalii lui ENIAC, păi evident Tesla Model Y este unul dintre ele. Eu unul nu mi-aș cumpăra niciodată, n-am recomandat Model Y, chiar acum, având în vedere situația geopolitică, cu siguranță nu aș cumpăra o mașină de genul ăla, chiar dacă să spunem că e mai bună decât asta. Poate spuneți-mi nebun că am niște principii, nu știu. Problema mea. Alți rivali pe care îi pot identifica, bineînțeles, frații de platformă ID4 și Ford Capri, sunt rivali pentru mașina asta, Tavascanu până la un punct, apoi avem nou lansatul Geely EX5, avem Nissan Ariya, un rival pentru mașina asta, Renault Scenic, avem destul de mulți rivali în spațiul acesta și aș vrea să știu pe care l-ați cumpărat voi. Dar, înainte de asta, vreau să vorbim puțin despre, că știu că multă lume se spune, de ce aș da atâția bani pe mașina asta? Și v-am promis că o să vă spun din experiența unui membru de pe grupul nostru de WhatsApp, care are o astfel de mașină de vreo 3 ani de zile și l-am rugat să-mi scrie câteva gânduri despre experiența cu ea și despre total cost of ownership, da? Și ca să fie clar, omul are un ENIAC IV80, deci versiunea pre-facelift, și un Kodiaq 2.0 TDI pe care le-a achiziționat în același timp. Și mi-a făcut așa o listă cu prețul de achiziție, 46.000 de euro pentru ENIAC IV80, 46.000 de euro pentru Kodiaqul 2.0 TDI Laurent Clement. Da? Deci, în primul rând, pornim de la fix același preț. Ce-i drept, prețul pentru ENIAC a fost cu rabla. Apoi, în 87.000 de kilometri, ne spune omul, pe ENIAC a avut un singur cost. 980 de lei, care a fost o revizie. Atât. Asta pe mașina electrică. Pentru că mașinile electrice au regenerare foarte puternică, n-a trebuit să schimbe plăcuțele, n-a trebuit să schimbe discurile, mașina a mers impecabil. Apoi, costul cu combustibilul, să spunem, cu alimentarea, a fost undeva la 17.000 de lei pe 87.000 de kilometri, în condițiile în care a încărcat acasă pentru, și ați păstrat foarte concret datele, bravo lui, a încărcat acasă la 0,8 lei pe kilowatt 70.000 de kilometri parcurși și a încărcat la fast charge 17.000 de kilometri. Cei încărcați acasă au fost undeva la 9.800 de lei, pentru că consumul mașinii pe medie a fost undeva la 18 kWh pe 100 de kilometri parcurși, iar la fast charge a încărcat de 6.622 de lei. Deci mi-a luat omul perfect, da? Deci total costuri 17.400 de lei. Și acum trecem la diesel și a luat intervalul până la 100.000 de kilometri, pentru că Kodiaqul în momentul de față are 140.000 de kilometri, dar ca să fie corect, da, cu ENIAC-ul electric a luat costurile până la 100.000 de kilometri. Costuri: 3 seturi de plăcuțe frână față, 2.700 de lei. Un set de discuri față, 2.200 de lei. Un set plăcuțe spate, 600 de lei. Schimbare termoflotă, 1.000 de lei. Revizii, 7.500 de lei. 5 revizii au fost, da? Revizie cutie de viteze și sistem 4x4, 2.500 de lei. Costuri neprevăzute, 1.500 de lei. Impozit, 400 de lei pe an. Combustibil, 55.800 de lei, plus AdBlue, undeva la 2.000 de lei. Total costuri, 77.000 de lei, 400. Versus 17.000 de lei, 400, da? Asta la 100.000 de kilometri. Total costuri, deci diferența între cele două este undeva la 60.000 de lei. Convertind asta în euro, sunt vreo 12.000 de euro economisiți în 3 ani jumate. Și mai scrie aici că la 160.000 de kilometri costurile la Kodiaq cresc, pentru că mai trebuie să schimbi o dată plăcuțele și frânele, mai trebuie să schimbi și distribuția, încă o revizie la grup și la cutie și așa mai departe. Deci,
nu au decât să crească comparativ cu ENIAC-ul, care la 80.000 de kilometri, când s-a dus să-și facă revizia anul trecut, aveau undeva la 30% uzură doar discurile și plăcuțele. Doar atât. Da? Deci nici nu se compară. Eu înțeleg, suntem pasionați de mașini, înțeleg și eu sunt pasionat de mașini, dar din punctul de vedere al costurilor, chiar dacă omul nostru încărca doar la stații publice, tot ieșea mult mai ieftin decât comparativ cu o mașină termică. Și sigur, 2.0 TDI-ul ăla de pe Kodiaq o să-i asigură o autonomie mai mare când pleacă la drumuri lungi, dar de câte ori ai nevoie cu adevărat de drumuri atât de lungi? Că v-am spus și la mașina asta că este autonomia pe toate tipurile de drum. De cele mai multe ori o să ai nevoie de o pauză după 300 de km la volan. Zic eu, nu știu, sunt sigur că sunt mulți printre voi șoferi de tir sau oameni de a căror viață depinde să ajungă cât mai repede la destinație. Eu nu sunt unul dintre ei. Și știu că sună de parcă fac apologia mașinilor electrice, dar per total, dacă te uiți la total cost of ownership, este incredibil cât de ieftin ești cu o mașină electrică. Singurul lucru de care mai trebuie să ții cont este devalorizarea, care într-adevăr la mașinile electrice este mai mare decât la cele termice. Dar pe măsură ce tehnologia se va îmbunătăți, se va maturiza, oamenii se vor obișnui mai mult cu ea, sunt absolut convins că motivul pentru care mașinile electrice sunt atât de devalorizate în momentul de față ține foarte mult de frica de necunoscut. Da? Dacă e o mașină electrică sub 100.000 de kilometri, da? Cel mai probabil starea bateriei va fi foarte bună în continuare, ai garanții până la 160.000 de kilometri, nu o să te doară capul 8 ani de zile. Sunt absolut convins că mulți oameni nu vor să plătească cât ar trebui să plătească pe o mașină electrică, pentru că le e frică de aceste costuri și aceste defecte care ar putea să apară. Într-adevăr, și tehnologia se uzează moral foarte repede, pentru că se fac foarte multe avansuri tehnologice. Dar lucrurile astea se vor regla în viitor. Știu că sună de parcă fac apologia mașinilor electrice, dar credeți-mă, nu ăsta e scopul meu. Vorbim pe cifre concrete. Mulțumesc lui Bogdan că ne-a trimis aceste date. Cam ăsta a fost review-ul meu cu Škoda Enyaq. Până data viitoare, nu uitați de like, share, subscribe și, bineînțeles, nu uitați să vă hrăniți pasiunile.